Bună ziua, moșulețule! Bună ziua, bună! Noi suntem acei de la lac, am venit să vă vedem ce puteți face. Ce putem face? Ce putem face și nu mai lăsăm. Cu exercițiile cele care... Da, exerciții. Da. Ei, cu ce să vă arăt eu prima dată? E ca cu acea roticică. Roticica. Ia ca, dar nu fac de multe ori, că dacă ați fac, cred că acum ne trebuie 2 ceasuri. Bine. Să fac 5. Cât 5 la fiecare. Hai că ceva din coașă. Ceva din coașă aici să ne întind sprâncele să ajungă la pământ. La pământ. Aceste exerciții pentru cei? Pentru prez, da? Ok. 4. Hai că 5 ori. 5 e bine. Amu? Deci, cu acest cerc, ce puteți face? Cercul? Cercul este pentru masaj. Pentru gât, da? La gât masaj. Ei, cum să mă întorc așa? Iată, dă. Și la câți ani poate face acest mușuleț? Din 51. Sunteți din 51, da? Ei, cum? Deci 63 de ani. Da. Ei, mai stă o lea, că mai dau și partea asta. Aici poți face atât ziua. Da, dar așa mai de pe jos. Dai. Bine. Aici? Deci, și vreți să săriți? Ei. Mulțumim. Deci, cu acest băț, ce faceți? Hai ca. Facem. Uite ce uite. Ca la lac, da? Da. Amu, dăm înapoi. Bine. Așa. Bine. Cu ce să nu arăt? Și e ca cu aceste bare, asta, astea. Asta mai încolo așa, da? Haide. Nu? Păi simplu și la tine. Să ajungi de capul. Aici la picioare. Pentru și raschinare. Vezi că eu trebuie să mai mult așa. Dar eu vă dau. Trebuie să stai mai mult ca... 1 minut trebuie să. Dacă așa iau, 1 minut. Un minut, da? În numere, eu pun ceas. Câteodată să zic și 2. Ia, aici. Bine. Și apoi dăm de așa. Și apoi dai înapoi. Da, este la tine. Dacă. Așa ca așa. Frumos. Da, așa, ia. Sunt niște exerciții, eu cred, specifice. Pentru fete cu cercul, cât calca. Și cu... Da, dar acestea pentru băieți, da? Așa le ia care s-a în loc și ala pentru fete. Așa la care faci, pe cele în fel de... Și puteți cu calca? Ei, să calca, sarcă, dar trebuie. Ca orice copilaș, puteți dumneavoastră sări? Să vedem. Apoi picior și se
de la 60, 70 de ori. Aha, bine. Dar cu acesta ce faceți? Hai că, aici e tot pentru noi. Hai că, la, aici e tot leș. Hai să, așa, uite. Mhm. Și cu acel șup? Ori beați apă din el? Nu. Hai să fiu ștenare. Hai că lăsați fășet așa. Ștenare, vezi aici, îți pui aici. Da. Asta e pentru coloana vertebrală. Da, da. Și aceste haltere le puteți ridica, da? Aici e 20 de kg, este pentru cum? Pentru compres, ceva, Nu. mușchi de la picioare, la mâini. Nu. Hai că aici e presa în joc. Gata, eu? Pe mușchi de la picioare să vă întăriți. Da. Patru, 5. Să mai ieși așa, da? Dar cu acest mecanism ce faceți? Eu mai mult, apă mai mult. Așa trângăresc. Cu... Hai că aici. Uite așa. Hai că așa, 25 de kg. Fac de 20, 25 și așa. Faceți de 5 ori și ajunge. Hai de 5 ori. Pus. 2, 3, 4, 5. Așa. Deci haideți să trecem la acest mecanism. Aici când faci, așa. Trebuie să-l întinzi. Hai că aici așa. Ciorul ca să ajungi cu capul. Da? Cap să ajungi așa aici. Capul mai jos, gata. Da, bă, aici la înjor. Să ajungi cu capul așa este. Dacă îl poți, capul, ciorul spui după cap, dar vezi, trebuie cineva ca să-l scoată. Îl pui sau greu. Deci ce faceți de fapt cu acest mecanism? Hai că ne arătăm. Aici e tot pentru că este bun. Este, ia? Să ajungi cu capul. Așa. Ei, poți să faci, dar aici am multe mai joasă, că aici era mai greu. Aici e greu. Gata, am. Așa mi arătă. E ca ghira asta. Aici iese era o 48 de kg. 48 de kilograme, da? În total. Aici trebuie întâi să vă arăt cu ghira. E greu cu asta. Greu. Aici trebuie. Hai că așa la chef. Deci ne-am arătat hancele. Hei, eu.
Eu până ce cad un bănuț, să ne arătați și cu bănuțul. Cu inginer, da? Bănuțul, măi, cu bănuțul, unii. Vedem bănuț. Ha, ia că am găsit un bănuț. Asta este un bănuț. Îl luăm. Acuș. Ce Mulian ne va arăta ce poate face cu bănuțul. Întâi cu ghira, așa cu bănuț. Hai. Să fie eu aici. Bine. Ești mâna asta?